Sorții au scos Forestei în cale Steaua București în cadrul 16-milor de finală ale Cupei României. Partida s-a putut desfășura la Suceava, după ce municipalitatea a alocat suma de 50.000 de euro pentru închirierea unei instalații de nocturnă. I-am spus soției că de acum încolo o să mă vadă mai rar pe acasă. Sper să nu se pună acte de divorț după meciul ăsta. Dar avem și noi o ambiție personală să putem organiza acest joc la Suceava în condiții cât mai bine. Venirea Stelei pe aren după 15 ani a stârnit un interes atât de mare în rândul sucevenilor, încât oamenii s-au așezat cu sutele la coadă încă de la primele ore ale dimineții. Deși conducerea Forestei a scos biletele la vânzare abia la ora 15. De la ora 7 dimineața, să văd pe echipa lui Gigi Becali, Steaua. La fel, câte bilete v-ați propus să luați? Maximum? Două bilete. E de ajuns. De la 10:30 suntem aici și așteptăm ca aproape ora 15 să reușim să cumpărăm biletele, să mergem acasă, am înghețat. Am venit să văd meciul, eu fiind și stelist și sucevean, dar la meciul ăsta țin cu Suceava. Nu am cum. Însemnăm ceva pentru oraș Suceava. Am bătut la Dinamo cu 5-4. Am s-o trecut în istorie, scorul ăla. Am fost felic de mic și încă sunt, dar sufletul sucevean, măcar un gol să mănânci pe mine. M-am îngrăbit așa să prind bilete, că am luat la tribuna a doua, că acolo îmi place să stau în galerii. Și, na, am vrut să iau și nepoței, dar v-a spus domnul președinte Goian că nu lasă copiii, că în funcție de bilete. Na. Și așa spațiul terenului astea tribune sunt puține și de asta, din cauza asta, nu lăsa copii. Că luam și nepoți în meciul astea la alte, îi luam cu mine la foto. Acum am luat pentru mine și încă doi vecini de-a mine. Timp de două zile, sucevenii au putut să vadă areniul luminat ca marile stadioane ale Europei. La antrenamentul Forestei, desfășurat în nocturnă, înaintea meciului cu Steaua, au asistat câteva sute de suporteri. Foresta și-a încheiat onorabil parcursul în Cupa României. Formația antrenată de Cristi Popovici a cedat cu scorul de 1-2 în fața vicecampioanei. Golul galben-verzilor a fost marcat de Marius Matei, iar pentru Steaua au punctat Ovidiu Popescu și Aganovici. Întreaga suflare suceveană a fost conectată la primul meci din istoria orașului desfășurat la lumina nocturnei. Peste 7.000 de spectatori au recreat atmosfera din vremurile Forestei Fălticeni. Pentru a face față afluxului de suporteri, mai multe străzi din jurul stadionului Arenei au fost închise joi, la ora 18, în timp ce programul autobuzelor TPL a fost prelungit până la ora 1. Sucevenii care au reușit să-și achiziționeze bilete la această partidă au început să vină la stadion încă de la ora 17, chiar dacă porțile s-au deschis abia la ora 19. Cei mai puțin norocoși au urmărit partida din balcoanele blocului Lamă. Cu o oră înainte de startul partidei, tribunele areniului erau arhipline. Persoane de toate vârstele au ținut să fie prezente la cel mai important eveniment sportiv organizat în ultimii 15 ani în municipiul Suceava. Felicitări, spectatori foarte mulți, un eveniment frumos, felicitări celor care l-au organizat, sper eu să susțină echipa în continuare și să ajungă Suceava să joace din nou în prima ligă. Suporterii, în afară de Galeria Stelei, într-adevăr toți au încercat să ne ajute să ne împingă de la spate. Au scandat în permanență, s-au bucurat și ei de evenimentul ăsta și, repet, asta a fost și ideea noastră, să nu... Adică să-i mulțumim că decât să avem și noi situația noastră de poartă, să arătăm că jucăm și putem fi sau să demonstrăm că suntem o echipă cât de cât bună.